Și deci să văd aici era banda lui Gâlea care vrea să șefuiască și ia tot felul de fonduri, deci asta era o bandă separată numită banda prefectului. Cam așa era situația în România interbelică. Și vedeți, acum asta e România interbelică, deci erau însă mai multe focuri de armă, să spunem, trebuia să ai asasini buni prin alte țări, plătiți bine ca să împuși prefecți, să împuși, să spunem, șefi de poliție, capi ai procuraturii locale. Deci asta era situația de acum în 91, nimeni nu vrea să facă blocul. Mai era la facultate banda lui Barbu, deci profesor degenerat, bețăvan, curvar, care aducea aici femei în bloc, care mai sperau femeile să îi mai sugă pula puțin, să le mai dea niște bani din fondurile, să spunem, ale facultății sau chiar din fondurile astea ale universității. Sau de la cantina aia ultra secretă de acolo, din Copo. Deci ceva supra-negativ era aici, de asta se făcea, îi fac joncțiunea cumva cu tot felul de ambasadori, cu tot felul de servicii secrete, dar în mare se găsesc acești sirieni care de acum intrau în război civil, că tenta era totuși că acești oameni erau niște ceaușiși. Noi nu prea am fost ceaușiși, deci familia noastră. Și nici acea doamnă sub inginer Dupu care a ajutat-o pe mama la facerea acestui bloc.